mod să stăm în spatele unui ecran, să nu ni se vadă neapărat emoțiile care le avem pe față și pur și simplu să tastăm. Este mai comod pentru mulți oameni care este o soluție care, din păcate, dacă este folosită excesiv, poate să cauzeze mai multă anxietate decât să o rezolve. Când devine patologică? În momentul în care, dacă nu avem internet timp de 2-3 zile, deja simțim că viața noastră se destrage. Radio România Actualități. Ține pasul cu viața.